trei perioade. Care au ponderile x, x asta, x plus 2, x plus 2, x plus 4, x plus 4, timp că suma ponderilor este 12. Deci mai, aștept, mai știu că x plus x plus 2. Păi deja știu cât este x. Plus x plus 4. 4, da? Egal cu 12. 12, da. Da. Hai să vedem să facem calculul. Ah, okay. Deci ar fi echivalent cu a scrie 3 de x, nu? Da. 3x plus 6 se fac egal cu 12. Ceea ce ar însemna că 3x egal cu 12 minus 6 face... Da, 12 minus 6 face 6 și 3x egal cu 2. Rezult că x egal cu 2. Iată cum am găsit pe x. Și acum înlocuim pe x aici. Și o spunem 2. 2 ori 4. Deci e egal aici mai departe. Poți acolo e 4,5. Da. Deci egal cu 2 ori 4,5. 4,5. Plus. Plus 3. 3 ori 3,25. Deci 3 fix e 2. 2 și cu 2. 4. 4 ori 4 ori. 3,25. Da. Plus. Plus 6. 6 ori 11, 11,8 și 3 în perioadă. Corect, 0,8 și 3 în perioadă. Și cam mai departe să calculăm această. Trebuie să calculăm ca valoare. 9. Și din bine atâta sau mai avem ceva de scris? Deci te întrebi bine atât? Nu, trebuie să scriem supra. Ah, hai, vezi, mă, trebuie să fii foarte atent, nu mă naște mine aici. Fac greșeli de astea. Supra 12. Supra 12, supra ponderilor, da? Supra 12. Și este egal acum cu 2 ori 4,5 înseamnă 9. 9. Plus 4 ori 3,25 înseamnă 25 ori 4. 25 ori 4, da? E 25. 0, 0. 1. 100 face. Da. Adică un întreg care duce la 3 ori 4, 12. 3 ori 4, 12. 13, așa. Plus. Dar noi n-am făcut cu 6 ori 3 în perioadă. Păi ce? Trebuie să mă scoți din situația asta. Trebuie să mă dai linia fracții. Asta e. Deci neapărat, eu de parte să transform în fracții ordinare. N-am ce face. Deci sunt obligat. Dacă nu era perioadă? Sigur, făceam o mulțime, facem toate chestia cu numere, deci mai ne descurcăm. Așa că luăm pe 11. 1100. Nu, zice 11,8 în perioadă 3. Este egal cu transformăm în fracție ordinare. 1183 minus 118. 118. 118. Exact. Este egal cu 1183, afară paranteză aici. Da. 1065. Cât? 1065. Supra 90. Da. Simplificăm. Da. Prin 5. Prin 5. Și va fi egală cu 2. 1. 1. 3. Da. Supra 45. 45. E bine 45? Nu. Scuze, 18. Așa, ești atent? Ești atent că eu ce-mi spui, asta scriu. Totul supra 18. 6. Da, se mai împarte parcă prin 3 odată. Perfect. Sigur prin 3, da. 71. 71 supra 6. Supra 6. Și dacă nu. 71 supra 6, nu. La 3, nu. La 2, nu. 5, nu. Păi nu mă ce pui la 5, că nu mă vrea 6. 6 are doar divizorii 2 și 3. Și la 2 nu vrea, și la 3 nu vrea, și la revedere. Este număr fracție ireductibilă. Da? Așadar, plus 71 pe 6. Nu mai bine împărțim ca să avem numere. 6 ori. 7. Să împărțim 71 la 6, da? Fac, dar știi cât îți dă? Eu știu rezultatul. Cât cred că îți dă la împărțirea asta? 71 împărțit la 6. Ceva în perioadă, dacă nu înșeală. Păi dă perioada asta! Nu știu că nu știu. Păi cum să nu dă? Păi n-am spus că e egal, uite, egal, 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 ce vrei mai mult?
mă întorc înapoi. Mm. Nu fac nimic. Lasă așa, 71 pe 6. Că tu asta mi-ai spus, nu mă descurc. Exact, cu 6 ori. Nu mă descurc. Dați-mi voie să mă duc spre fracții ordinare. Că acolo mă-i descurca. Totul sub fracție 12. 12. Și este egal mai departe cu? Da, 6. 9 cu 13. Care 6? 6 ori 11,8, 3 în perioadă. Păi să-mi spun. Anume, ce? Dar nu, ați transformat pe 11,8 și 3 în perioadă, nu? 11,8 și 3 în perioadă în 71 pe 6. Dar noi ne-am mai mulțit cu 6. Și aveați 6 în față, 6 ori. A, 6 ori, da, stai. Foarte bine că ești aici, uite că nu eram atent aici. Și ăsta a fost rostul 6. Păi da. Ca să simplifice rasă cu 6. Eu acum eram destul de trist. Mă gândeați, băi, trebuie să-mi face așa viitor, să fac acolo treaba, să vedem ce și cum. Dar fiind 6 prezent, azi, iată 6 cu 6. 6 cu 6 și vine 71. Adică 9 cu 13, 20. Nu, nu, pot să fac 71 cu 9, 80, 80. Și cu 13, 93. 93, poftim. 93, supra. Pe 12. 12. 12. Da, se simplifică prin 12. Prin 12 merge? Nu cred. Ca să fie 12, trebuia să fie un 2. Un 2, da. Și nu-i 2-o. Nu. Dar se simplifică prin 3. Așadar? 31. Da. Supra 4. 31 supra 4. Acesta. Asta este media ponderată a ambelor acestora. Hai să vedem încă o dată în ce a constat. Care cu ce... Aducem în fracție ordinară un număr rațional. Deci, un număr zecimal periodic mix, transformat în fracție ordinară, că altfel nu putem să lucrăm aici, dar autorul a avut grijă să spună 6, dacă a văzut, putea spune și 5 ori, nu? Dar de ce zice de 6 ori? Pentru că el are în vedere chestia asta. Da? Ai vedere simplificare, deci. Altfel, dacă nu spunea și nu simplifica, trebuia să 9 cu 13 face 22. Atunci, același viitor, fac toată povestea asta, fac fracțiile, dar el e drăguț și ne lasă să lucrăm ușor. Da? Adică ne sprijină în formulare niște. Mergem mai departe. Vezi, învățăm de la fiecare niște câte ceva. Deci, am înțeles. Cu ce ne-am alătrat? Când ai acolo numai greșitul și ai și nu știi. Fracții ordinare, ai și numere zecimale, periodice, da. Nu stai pe când trebuie să devii la fracții ordinare, că numai atunci te poți descurca în calcul. Deci nu, pe timp ulterior, te duci rapid. Că nu mă descurc. Cum se mulțesc acolo? Ce se fac? Când eu am număr periodic acolo. Da. Te rog. Calculați media aritmetică ponderată a numerelor, 1 întreg și 1 pe 3. Deci media aritmetică ponderată pentru numere. 1 întreg și 1 pe 3. Da. 2 întreg și 1 pe 4. 2 întreg și 1 pe 4. 3 întreg și 1 pe 5. Și 1 pe 5. Puncte, puncte. 40 întreg și 1 pe 42. 1 pe 42. Care au respectiv ponderele 3. 3, 4, 4, 5, 5, puncte, puncte, 42. 42. Hai să vedem care e rețeta aici. 1, 2, păi, 3. Eu am văzut acolo că, vedeți, unul e 1 și 1 pe 3, ponderea e 3. 3. Și jos e 3. E la următorul e 4, 4. 5, da. 5, 42, 42. Adică? Adică o să fie toate numerele. 3, 4, 5. O să fie 3, 4, 5, 6, 7, 8, până la 42. Concret, spunem ce ai de gând să faci aici. Egal cu. Sunt aici toate numerele. 1, 3, 5, 7, 9. O să introduc întreg în frate. Așa, mă, așa facem. Deci egal cu. Egal cu... 4 pe 3. Deci, 3 ori 4 pe 3. Deci va veni 3 ori 4 pe 3, corect. Plus. Plus 2 ori 4, 8 cu 9 pe 4. 9 deci, pe 4. 9 pe 4 ori 4. Așa, ori 4, plus. Plus
plus 3 ori 5, 15 cu 1, 16 pe 5 ori 5. 16 pe 5 ori 5, 5 ori 16 pe 5 plus puncte, puncte, da. Plus 40 ori 42, 0, 0, 4 ori 8, 8, 4 ori 4, 16, 1600. Așa, 80, parcă minimum 4 ori, da. 4 ori 4, 16. 1680 supra 42, da. Ori 42, 42 ori 1680 supra 42 și supra? Și supra 3 plus 4 plus 5 plus 6. 3 plus 4 plus 5 plus puncte puncte plus 40 tot. 3 plus 4 plus 5 sunt toate numere, nu? Da. 3 plus 4 păi plus 5. Păi și acum nu pot să fac cam 3-ul ăla în față. Nu vine 12 pe 3? Da. Dar de ce să mulțesc? Că înainte de a face mulțirea, să fac simplificările. 3 cu 3. 4 cu 4. A, să rămână 4, 9, 16. Așa. Deci simplificările se fac peste tot și atunci iată vom avea suma 4 plus 9, plus 16, plus puncte, puncte, plus 1680, totul supra, 3 plus 4 plus 5, plus 3 plus 4 plus 5, plus puncte, puncte, plus 42. Da? 3 plus 4 plus 5, plus 42. Să facem suma aceea, 4 plus 9 plus 16, e bine 16, acolo de unde ți-a ieșit, e bine, 3 ori 5, 15 și până 16, da? Poate ar fi fost bine să zicem, să lăsăm așa, 3 ori 1 plus 1, pe urmă 4 ori 2 plus 1, deci 3 ori 1 plus 1, 4 ori 2 plus 1, 2 la 2 e 4, 3 la 2 e 4. Stai, poate să fie și asta o treabă. Hai să luăm așa, 2 la 2 plus 3 la 2, plus 2, 3 la 2 plus 4 la 2 și 1680 poate să fie văzut oare ca un bătrân perfect? Nu știu. Ceva la 2. Da, ceva la 2. 40 e 1600, nu? Da, 40 la a doua fac 1600. Cred că 41. 41 ori 41? Ne dă așa? Nu cred că ne dă 41 ori 41. Da, ne dă 1681. 1681. Deci, oare n-am greșit noi 42 ori 42 aici, plus 1 aici? Cred că am greșit aici, numai cât am mulțit 40 cu 42. Uite, 40 ori 42 și ne-am mai adunat cu 1. Am uitat să adună cu 1. Am uitat să adună cu 1, deci este bine. Prea am mers pe au mers pe toate perfecte aici și deodată să nu mai meargă, nu era corectă treaba asta. Deci acum e 41 la pătrat. Da. Deci pot să spun că este egal acum mai departe cu 2 la a doua, plus 3 la a doua, plus 4 la a doua, plus și mai departe, plus puncte, puncte, plus 41 la a doua, totul supra, 3 plus 4 plus 5 plus puncte, puncte, plus 42. Aș vrea să las așa rezultatul ăsta. Aș vrea să lucrez aici un pic. Dar cum să lucrez? Păi pot să aflu numărul de jos. 3 plus 4 plus 5 plus 42 putem să aflăm. Este, da. Este o sumă de aceea șmecheră, cum era aceea? Suma Gauss. Cred că e sumă Gauss. Da, dar nu e de la 1. E drept că nu e de la 1. E de la 3. Păi 42 cu 3. 42 ori 45. Nu, 42 ori? 45. De ce 45? Trebuie să aflăm numărul de... Asta era primul plus ultimul. Primul plus ultimul. Minus. Ori câți termeni sunt ei. Da. Ori numărul termenilor supra 2.
Deci media aritmetică, sau nu, suma aceea Gauss, sum, da. Deci S egal cu A1 ori A1 plus AN, ori câți numere, câte numere sunt, ori numărul de termen, supra 2. Supra 2 pentru că jumătate din câte suntem, ori numărul de termen supra 2. Treaba e să numărul de termen. Un număr de termen, cum aflăm. 42. Așa. Minus 3 plus capătul. Plus 1. Plus 1. Da. Deci asta ar fi numărul de termen. Ca să ne convingem, dacă ar fi 3. 3 termeni sunt aici. Da. 5 minus 3. 5 minus 3, 2. 2. 1, 1, 3. 3. Bun. Da. Deci, din ăsta scădem pe ăsta. Da? Și pe adunăm în capătul. Și adunăm capătul. Hai să mai vedem 3, 4, 5. Ei sunt toți termeni aici, vezi? Da. Ei sunt toți termeni. Sunt consecutivi. Da. Da? Sunt consecutivi. Dacă ar sări din 2 în 2 sau din 3 în 3, ar trebui să împărțim la din cât în cât. Da. Da? Amintim asta. Scădem din ăsta pe ăsta. Împărțim la din cât în cât sare ei și adunăm 1. Aici sunt consecutivi. Sunt, deci 42 minus 4, minus 3 face... 42 minus 3 face 39 plus 1, 40. Sunt 40 și 40 de termeni. De fapt, ne puteam da seama, deci, că e 1, 2, 3, 40. Sunt 40 de termeni. Da? E un numărat de fracție. Sunt 40 de termeni. Așa încât, sus lăsăm așa încât nu ne dăm seama. 2 la a doua, plus 3 la a doua, plus 4 la a doua, plus puncte, puncte, plus 41 la a doua, totul supra, cât ai spus tu, primul plus supra, ultimul, 42 plus 3, nu? Primul plus ultimul, da. Ori cât sunt ei, sunt 40 de termeni, și supra 2, asta ar fi suma. De acord? Da. 2 cu 40, simplifică aici, face cât aici, te rog? 20. Și va fi egal cu 2 la a doua, plus 3 la a doua, plus 4 la a doua, plus și mai departe, plus da. Punctul de 41 la a doua, totul supra 45. Totul supra 45 ori 20. 45 ori 20. 900. Supra 900. E egal cu, ne rămâne problema asta. Cum calculăm suma asta? 2 la 2 plus 3 la 2 plus 4. Poți face pe 2 la 2. Nu prea poți să scoți. Că aș putea scrie 2 la 2 plus 2 la... Ei, 3 la 2 n-ai. Dar 3 la 2 stă supărat aici. Rămâne supărat și 5 la 2. Nu poți să scoți peste tot în factura. Deci n-ai cum să scoți. Ne trebuie o idee. Cât este suma pătratelor? Aici suntem. Deci 2 pătrat plus 3 pătrat plus 4 pătrat plus 41 pătrat. Așa ne-a ieșit nou acolo, nu? Din tot ce am făcut acolo, așa o mers exercițiul. Facem o sumă ca da. Și nu mai scriam așa în pătrate? Da, dar nu dă voi cu ce sumă de o să faci? Că cele, nu poți să spui că e 2 plus 3 plus 4 plus 4 și nu totul la a doua. Nu e adevărat. Să ne vină vreo idee. Suma pătratelor acestora ar trebui calculată, deci noi trebuie să vedem. Știu că aveam, făceam noi niște probleme când trebuia să prindem numerele, să ne dea la împărțitor. Adică, într-un fel, îmi trebuie câteva pătrăți perfecte ca să-mi dea 900. Mă gândesc eu. Să caut câteva pătrate. Te gândești tu să ajungi la o grupă de pătrate care să-mi dea 900 și iau la un echipaj să facă 900 și să scoți pe 900 în factor comun acolo, pare o idee interesantă, dar
ca să ajung la 900, nu știu, iată, 41 la a doua fac 1681, depășește pe 900. Deci undeva pe aici, 40 la a doua fac 1600. La 20. Deci 20 la a doua fac 400. 20 la a doua, 20 ori 20, 400. La 30 atunci. 30 ori 30 face 900 numai el. Da. Numai el face 900. Dar celelalte nu prea știu eu ce să fac. Nu? Deci totul a mers foarte bine. Mai vedem o dată dacă am greșit ceva. Deci mai vedem o dată dacă ne-ai greșit acesta. Deci este corect, nu? Da. 1 supra o treime face 4 pe 3, face într-adevăr 9 pe 4, 16 pe 4, deci e sumă de pătrate, e perfect aici. Da, da? Deci am ajuns bine. Aici suntem. Deci se pare că nu am greșit. Mai... Deci rezultatul 26,4, 6 pe 3. Deci rezultatul cât este? 26,4, 6 în perioadă. 26,4, 6 în perioadă, asta ar spărea că este... Până aici e perfect. Și spune că e egal mai departe cu așa ceva. Ei, noi am putea să... Facem 900 ori 264. Că să facem 900 ori 264. Și spune, măi, asta face... Asta e egal. Cam ăsta este motivul pentru care s-a ajuns aici. Știi, trebuie să găsim noi o idee. Vezi tu... Suntem în etapa în care această sumă am putea o găsi prin procedeul ăsta, dacă ne-a dat mama rezultatul. Da. Dar fără mama să ne dea rezultatul, noi nu ne puteam apropia de aici. Tu vrei să spui așa, că transform fracția asta, hai să zic șmecheria care vrei să o aplici tu. Transformăm fracția asta în fracție ordinară. Aduc la aceeași numitor. Fie aceeași numitor. Apoi egalăm și spune, suma asta egal cu cine o dă acolo. Da. Măi, hai să încercăm asta, să vedem, poate descoperim vreo idee. Deci, până când... Sigur, avem un cer în suspans acum. Chestia că ne-a dat rezultatul. Că fără să ne dea rezultatul, n-am fi vrut, n-am fi avut șanse. Mergem mâna asta a ta, deocamdată cât ai tu... Nu știm cât este acea sumă. 3 la 2 plus 3 la 2 plus 4 la 2 fără 30 la 2. Cum fără? Păi 30 la 2 dă 900. Și stai o clipă. Și cum ai scăzut 900 cu ăsta și l-ai terminat? Stai că, vedem că ești o greșeală matematică. Noi ne permite să facem tot felul de joglerii, dar în spațiul ăsta matematic. Atunci tu spui așa, că 3 plus 7 plus 9 plus 27 supra 9. 9 cu 9 simplificăm. Și s-a rămas suma asta? Că trebuie să n-ai, trebuie să scoți un factor comun. Nu poți să-ți permiți așa un joc de asta, așa că e aiurea. Deci nu, nu ștergem repede, că să nu mai vadă nimeni. Ai înțeles ce spune? Când poate să dispară 900, dacă ar fi 900 pe lângă? Da? Așa că... Nu asta e... Nu asta e rezolvarea. Facem suma cu 4 cu... Să facem suma asta, să vedem... Nu-i sumă Gauss. Nu-i sumă Gauss, că ei termini nu diferă unul de altul prin aceeași cantitate. Atenție, uite, când facem aici, e 4, 9, 5 este clar. Între 9 și 16, 7. De aia nu mai este sumă Gauss. Nu mai putem aplica rețeta. Deci nu mai putem zice că ar fi primul plus ultimul. Pica asta. Deci avem sumă Gauss numai când termenii sunt la egal distanță. Unul de altul. Fii din 2 în 2, fii din 3 în 3. Și așa mai departe. Dar nu putem face
decât... Nu, n-avem voie când iese greșit. Putem face cum să putem găsi rezultatul efectiv. Putem să împărțim printr-un 4. Deci noi suntem nebuniți, nu știm să facem suma asta, hai să spunem pe cea dreaptă. Da? Da. Mai dar trebuie să avem o șansă și noi, nu ne putem da bătuți. Degeaba a făcut media asta ponderată. Deci eu trebuie să am o legătură aici. Adică, ce înseamnă 2 la a 2? Eu numai pe asta. 2 la a 2 plus 3 la a 2. Pot să scriu că este egal cu 2 ori 2. Plus 3 ori 3. 2 ori 2 plus 3 ori 3. Adică, ăsta apare de 2 ori și ăsta apare de 3 ori. Și dacă m-aș gândi la media ponderată, ar face... Supra cât? Supra 4. Deci dacă ar fi să fac media ponderată supra a numerelor 2 și 3, 2 și 3, da. Fiindcă ăsta apare de 2 ori și ăsta apare de 2 ori. De 3 ori ăsta apare. 3 la 2. 3 la 2 nu înseamnă 3 ori 3? Da, bă, da. Da? Deci, 3 de 3 ori. Dacă ar fi să fac media ponderată a numerelor 2 la a doua și 3 la a doua. Da. Deci, cum aș face? Eu aici înțeleg așa, că e vorba de 2 plus 2, 2 plus 2, că e de două, da? Da. Plus 2. 3 plus 3 plus 3 de 3 ori, da? Și face cât aici? 94? 13, da. Ei, eu la 13 aici aș vrea să văd dacă pot ajunge folosind deci să scriu pe 13 ăsta într-un alt mod. Să văd să fac vreo legătură. Deci să zic așa. Vreau să mă lipesc de ponderea asta să văd dacă mi-a se ghișice. Dacă nu, trebuie să mă duc la o altă idee care, mă rog, e un pic mai delicată. Și nu mi este la îndemână. Acolo autorul dă numai rezultatul ăsta, nu? Atât. Și cam ce a făcut mai asta. Păi sigur că așa, dar aici dă direct ăsta rezultatul. Acesta este un ghișițiu de 2 stele, de 3 stele, de unde? 3. De 3 stele. Deci are înglobată aceste chestiuni, suma pătratelor. Suma numerelor Gauss știm cum este, da? Dar suma pătratelor ne depășește. De aceea am să încerc așa. Cum să încerc eu? Să încerc așa. 4 plus 1 la 3-a egal cu K la 3-a plus 3K pătrat plus 3K plus 1. Deci de aici încerc să plec și să spun așa că doi la a treia poate să fie văzut ca fiind 1 la a treia plus 3 ori 1 la a doua plus 3 ori 1 plus 1. Adică 8 este egal cu 3 și cu 3, 6 și cu 1 și cu 1, 8.
Atunci, pentru chestia asta, am să zic așa, ca să mă pot înveța cât de cât chestia cu poarderea aceea nu mi-a ieșit mie. Da. Și atunci am să fac în felul următor. Uite, 3 la a doua, egal cu 3 la a treia. Deci, în relația asta, să mă lucrez pe cap cu 2. Și vine 3 la a treia, egal cu 2 la a treia, plus 3 ori 2 la a doua, plus 3 ori 2, plus 1. Ce vreau eu să fac? Este adevărat relația asta? Ia să vedem. 27 face asta. 2 la 3 vine 16. 2 la 3 e 2 ori 2 ori 2 de 3 ori face 2 ori 2 ori 2 de 3 ori face 8. Plus 4 ori 3 12. Da. Și plus 6 și plus 1. 54. Deci 3 la 3 face 27, da? Și aici 8 și cu 12 și cu 6 și cu 1 fac tot 27. Tot 27, da. Deci? Da, tot 27. Da? Tot 27. Ca să încercăm un pic să apropiem ieșițiul, spun așa. Când relația asta despre care am să mai vorbesc o altă dată, am făcut pe K egal cu 3. Pe K egal cu 2. Și când 2 și 1 cât face? 2 și 1 face 3. 3 la 3 egal cu cât am zis că e K-ul aici? 2, da? 2 la 3 plus 3 ori 2 la a doua plus 3 ori 2 plus 1. Da, dar nu îi trebuie la a doua, nu la a treia. Bun. Hai să facem așa. Ai văzut aici, da? Este adevărat. Să facem acum pe K egal cu 3. Când K-ul e 3, 3 și 1 cât face? 4. 4 la a treia. 4 la a treia. Este egal cu? Cu 3 la 3. Așa, cu 3 la 3. Plus 4 ori. Plus 3. Rămâne 3 ăsta. 3 ori. 3 la a doua. Plus 3 ori 3. Plus 1. Asta pentru că am făcut pe K egal cu cine? Cu 3. Când K-ul va fi 4, 4 și 1 cât va fi? 4 și 1 face 5. 5 la a treia este egal cu 5 cu 5 la a treia. Mai deasupra am scris 3 ori 2 la a doua. Aici îmi trebuia să scriu 4 ori 3 la a doua? 4? Nu. Că îl facem pe K, am spus că îl facem pe K. Cât îl facem? 4. A zis că îl faceți 3. L-am făcut 3 și-l ieși la asta. Când K-ul este 4, 4 și 1 cât face? 5. 5 la a treia este egal cu? Cât e, le-a zis? 4. 4 la a treia. 4 la a treia. Plus 3 ori 4 la a doua. Plus 3 ori 4. Plus 1. Și tot așa mă duc cu K. Dându-lui K ultima variantă, 40 și 2. Ca să mi apară 4.